Bună, eu sunt Rareș și astăzi o să vă învăț cum să faceți niște poțiuni. Aici am pus negi din Nether. Acum Spider Ice-ul și astea așa. Acum da, faceți un din asta. În poțiunea care ați pus negi, puneți golden carrot-ul. Și aici ați făcut poțiune pentru Night Vision. Și ca să faceți poțiune de invizibilitate, mai puneți ochiul fermentat de păianjen. Acum se transformă, mai are puțin. Și uitați, poțiune pentru invizibilitate. Și acum, uitați, o beau. Da, și dacă mai vreți să dureze 8 minute, îi puneți o bucată de redstone. Acum am băut-o, invizibilitate. Stați să vă arăt pe... mă văd pe mine, ia. Așa. Uitați. Unde-s eu? Eu acum mă văd pe mine. Vedeți? Unde-s eu? Nu mă văd. Uitați. Ăla-s eu. Numai că ăsta ar putea să vă vadă respirația. Dar când vă bateți cu mobii, ei nu se prind. Pentru că e o armură mișcătoare, de exemplu, ei nu se prind. Și puteți să-i atacați pentru că ei nu au treabă. Uitați. Cam atât și pentru ziua de azi.